Bună ziua, dragilor, și bine v-am regăsit în această etalare. Vom vedea ce au cărțile să vă spună despre conexiunea în care voi vă aflați în acest moment. Așadar, țineți cont că nu este neapărat o etalare direcționată nici spre relații propriu-zise, dar nici doar pentru persoane anume în separare. Așadar, vă gândiți la o persoană și alegeți o variantă. Avem varianta 1, oul alb, și varianta 2, cel mov. Rămâneți cu prima variantă aleasă și voi lua prima variantă. Bun. Hai să vedem despre conexiunea în care sunteți. Întâi de toate, voi lua o carte care să reprezinte această conexiune și să vedem. În primul rând, aici avem de-a face cu o situație în care voi nu vă simțiți ascultați, nu vă simțiți înțeleși, nu vă simțiți apreciați de persoana voastră de interes. Pare că persoana voastră este într-o energie în care se simte că renunță foarte ușor la voi. Mai ales aici putem avea de-a face cu o persoană care își urmează foarte mult țelurile. Poate să fie vorba de o persoană care vrea să urmeze un anumit stil de viață, vrea să aibă tot ceea ce este foarte mult în evidență pe rețelele de socializare, în sensul de o casă cine știe cât de mare, sau să aibă propria sa firmă sau vrea să fie foarte recunoscut în ce ține de domeniul în care se află și pare că această persoană alege aceste realizări materiale, da, și munca în locul vostru. Pare că în această situație voi nu vă simțiți doar obosiți, nu vă simțiți doar deranjați de toată această situație, dar vă simțiți și extrem de triști și de singuri. Se simte ca și cum această persoană nu este interesată, nu vă arată sentimente. Există o atitudine extrem de rigidă. Și de asemenea aici mai poate să fie o situație în care unii dintre voi simțiți că vă lipsește acea căldură, dar căldură sufletească, vă lipsește acea prezența unei persoane implicate în viața voastră, persoană căreia să-i pese cum vă simțiți, ce gândiți, ce credeți, ce ați vrea și voi, lucruri de această natură, și lucrurile astea voi nu le simțiți ca și cum le-ați primit de la această persoană. Există foarte multe diferențe între voi în modul în care vedeți viața și în care prioritizați lucrurile, dar de asemenea aici poate să existe pentru unii dintre voi și situația în care există ca un zid între voi în ceea ce ține de comunicare. Nu pentru toată lumea este vorba de a fi blocați, pentru unii poate să fie într-adevăr acesta cazul, dar vă atenționez încă de pe acum, nu e pentru toată lumea, dar pentru alții sunteți încă prieteni, să zicem așa, unul cu celălalt, sau există diferite moduri prin care voi ați putea comunica, pentru că mi-atrage atenția că efectiv gardul ăsta nu este ca și cum oprește comunicarea dintre cele două persoane, este doar faptul că această persoană decide în mod activ să nu fie prezentă și să se îndepărteze. Pentru voi poate să fie foarte dificil să vă rupeți de această conexiune, deoarece voi ați investit foarte mult emoțional. Dar vedeți că efectiv cu această persoană nu vă puteți înțelege. Este ca și cum fie voi vă adaptați în funcție de nevoile acestei persoane și le ignorați pe ale voastre, fie trebuie să vă căutați pe altcineva, altă persoană, să vă căutați un alt drum în viață, nu cu această persoană. Ceea ce poate să fie destul de greu. Bun. Care este energia persoanei voastre? Zecele de bâte. O persoană care muncește foarte mult la țelurile sale, care nu știe când să zică e prea mult, care caută să facă totul de una singură. Da, într-adevăr, are și o oarecare siguranță în rest, în viață, da? Deci poate să fie o persoană care are, nu știu,
un cont destul de serios la bancă, să zic așa, dar pe de altă parte este ca și cum această persoană nu vede decât muncă. Această persoană în permanență muncește, face, rezolvă câte ceva. Această persoană se simte ca și cum nici măcar nu-și ia un moment de respiro. Se ambiționează foarte tare, trage foarte tare, de foarte multe ori ar putea această persoană chiar să ignore propriile nevoi ale corpului, dar continuă să muncească și continuă și continuă și continuă, inevitabil la un moment dat va ceda, însă atunci când va ceda, această persoană va fi urât. De ce? Pentru că această persoană atras de corpul său, atras de sine, atras de ambiție, atras de absolut tot. Da? Și când nu o să mai poată, efectiv această persoană o să poată să ajungă chiar și la aproape un an sau chiar un an în care să nu aibă niciun venit din cauza faptului că efectiv corpul îl forțează sau o forțează pe această persoană să se oprească. Deci aici avem de face cu o persoană care nu știe să ia o pauză, nu știe să se gândească la sine, nu știe să prioritizeze din când în când odihna. Energia voastră care este? Care este energia voastră? 4 de pentagrame. Pentru voi aici poate să fie o situație un pic mai interesantă. De ce? Pentru că voi s-ar putea fie să simțiți ca și cum voi nu aveți atât de multă stabilitate financiară precum avea această persoană, însă sunteți într-o ipostază în care chiar și așa, fără această stabilitate financiară, voi vă simțiți confortabil. Vă este ok cu o sumă mai mică de bani, dar să vă descurcați de la lună la lună, să puneți deoparte pentru ambițiile și țelurile voastre, chiar dacă nu sunt atât de strălucitoare, chiar dacă nu sunt atât de mari precum ale acestei persoane, dar voi în sine voastră sunteți într-o energie mult mai împlinită, mult mai liniștită și care poate merge pe termen lung în același ritm. Cu toate că pe alocuri se poate întâmpla ca voi să trebuiască să faceți anumite compromisuri. Dar nu se simte ca și cum energia voastră e atât de împovărată sau atât de dificilă sau că, nu știu, treceți prin niște situații foarte dificile. Mie mi se pare că voi sunteți foarte confortabili, sunteți ok cu nivelul la care sunteți, nu simțiți nevoia să demonstrați cuiva ceva și cred că până la urmă asta contează, adică întotdeauna vor fi lucruri pe care le vedem la alții și vor fi cumva, nu știu, să atragă mai mult atenția sau să ni se pară ceva la ele, dar atâta timp cât noi suntem confortabili cu mediul nostru, cu stilul în care trăim, cu ceea ce avem, practic asta contează. Și atenție foarte mare pentru că persoana voastră de interes mie îmi pare că se ghidează foarte mult pentru a demonstra celorlalți de ce este capabilă și nici măcar nu face lucrurile astea pentru sine. Și atunci, iarăși, când persoana voastră va realiza că de fapt nu are nevoie de toate lucrurile astea, dar a sacrificat foarte multe chestii doar ca să demonstreze unor persoane cărora nu le pasă, o să fie cam greu. Hai să vedem care este dinamica dintre voi în general. De săbii, pași de săbii. Lumea. Aici s-ar putea lua totul de la capăt. Problema este cine cedează, în fața cui. Și ce condiții se vor stabili. Pentru că mie nu mi se pare că persoana dumneavoastră are de gând să cedeze. Nici voi nu mi se pare că o să cedați. Însă există această posibilitate de a o lua de la capăt dacă voi vreți să reluați această conexiune, dar ar trebui să faceți voi primul pas, nu să vă așteptați ca această persoană să facă primul pas. Și încă o problemă destul de mare pe care o avem aici, eu nu văd această persoană să schimbe comportamentul față de voi, nu văd să schimbe atitudinea față de voi, din contră, văd că această persoană va deveni și mai rea și mai acidă cu voi. De ce zic asta? Pentru că este ca și cum voi îi dați apă la moară în sensul că a avut dreptate, chiar dacă nu simțiți acest lucru și vreți să faceți doar un compromis de dragul acestei conexiuni, vreau să vă atrag atenția asupra faptului că aici lucrurile se înrăutățesc dacă voi mai dați o șansă acestei persoane. Dacă voi știți deja că ați avut aceste persoane și aceste probleme, da, cu această persoană și vreți să-i mai dați o șansă, este bine să vă abțineți pentru că nu veți ieși bine din situația asta. Voi puteți face ce vreți, voi puteți să încercați, puteți să testați, puteți să faceți foarte multe lucruri, dar vă zic din start, nu aveți cum să vă așteptați efectiv
ca, um, nu știu, lucrurile să fie pur și simplu altfel, să fie mai bune, să fie mai liniștite, să fie mai altceva. Nu aveți cum. Bun. Hai să vedem care ar fi aceste intențiile acestei persoane, dacă ar fi ca voi să faceți primul pas, care ar fi sentimentele și care ar fi acțiunile sale față de voi. Intențiile, sentimentele și acțiunile. Cu intenții 3 de cupe, aș vrea să vă atrag atenția. De ce? Pentru că 3 de cupe de regulă este cartea întâlnirilor, cartea întrevederilor, cartea distracției. Dacă voi vreți să aveți o relație cu această persoană, ideea de a vă simți bine împreună, de a vă distra, de a vă rupe de tot ce ține de treburi serioase, cât de cât în condițiile acestei persoane, da, ok, puteți face asta, dar țineți cont că pentru această persoană, această relație este o distracție. Da? Și nu neapărat o văd să depună același efort și înspre a face relația să funcționeze, din păcate. Și în ceea ce ține de sentimente, având Marea Preoteasă, eu nu consider că această persoană neapărat vrea să se deschide emoțional. Cred că observă faptul că voi aveți sentimente și sunteți persoane destul de investite emoțional aici și de faptul că voi chiar ați vrea să construiți lucrurile, dar în același timp această persoană preferă cumva să-și lase încă opțiunile deschise și să găsească cea mai bună alternativă pentru o persoană cu care să aibă ceva mai stabil, dar să fie mai degrabă și anumite beneficii materiale. Deci un pic de atenție, pentru că pentru această persoană partea asta de beneficii materiale, partea asta de abundență, partea asta de prosperitate a devenit o obsesie și deja lucrurile nu se îndreaptă într-o energie foarte sănătoasă nici pentru conexiune, nici pentru viața acestei persoane. Dacă voi vreți să rămâneți în acea energie, sunteți liberi să o faceți. Dar dacă vreți o conexiune armonioasă, chiar și cu mai puțină prosperitate, să zic așa, atunci este bine să lăsați lucrurile așa. Ca și acțiuni cu nouăle de bâte, v-aș atrage atenția asupra faptului că aveți de face cu o persoană foarte rece, foarte dificilă și nu este ca și cum această persoană se va schimba vreodată doar așa de dragul vostru, doar că se gândește la voi, doar că ar vrea să facă lucrurile să meargă. Nu. Această persoană este ghidată doar de interesele sale personale și nu o să reușiți să schimbați asta vreodată. Deci nu vă sugerez să vă agățați de o speranță că poate, nu știu, poate dacă vă mutați împreună sau dacă vă căsătoriți sau dacă veți avea un copil sau dacă, nu știu, orice. Dacă se întâmplă anumite lucruri, această persoană se schimbă. Nu, această persoană nu se schimbă. În special dacă această persoană are ca și zodie, da, Taur, Fecioară, Capricorn. Poate să aibă un ascendent într-un semn de foc, Berbec, Leu, Săgetător, de asta ascendentul mai mult. Sau iarăși zodie de aer, Gemeni, Vărsător, Balanță. Dar atenție foarte mare că nu se schimbe această persoană pentru absolut nimeni. Dacă aveți nevoie de o etalare personală, găsiți toate detaliile în descriere și voi reveni imediat cu următoarea etalare. Și iată că suntem și la a doua variantă, să vedem ce trebuie să știți în legătură cu această conexiune. Vom lua întâi o carte care să vă descrie conexiunea în care voi vă aflați. Și avem 10 de bâte. Pentru voi pare că această conexiune încă este prezentă, însă aici voi vă puteți întreba dacă are sens să mai investiți în aceasta sau nu. Consider că voi ați depus foarte multe eforturi în această conexiune și că deja simțiți că preluați foarte multe responsabilități și din responsabilitățile voastre și ale partenerului și ale altor persoane și atunci pentru voi se simte o energie foarte dificilă. De asemenea, voi puteți avea și un loc de muncă destul de epuizant și atunci se simt lucrurile tot mai rău. Care este energia voastră? Aș vrea să știu. 6 de pentagrame, care este energia partenerului. 9 de cupe. Se vede deja că dintre voi doi
Voi sunteți în energia în care vreți să ajutați, vreți să faceți, vreți să fiți voi cei atenți, cei generoși, cei care sar în ajutorul tuturor, vreți să fiți voi cei care rezolvați foarte multe lucruri, da? Și le faceți pe toate, doar că nu aveți energia necesară. Vreau să vă atrag atenția asupra acestui lucru și va trebui să vă faceți un, hai să zicem, buget al energiei, astfel încât să știți în fiecare zi ce puteți să faceți, ce vreți să faceți, ce trebuie să faceți și să lăsați foarte multe din lucrurile pe care le faceți să fie făcute de alte persoane sau să fiți ajutați sau ceva de această natură. Este ca și cum voi trebuie să învățați și mai ales în conexiuni să primiți ajutor, pentru că voi nu prea știți să primiți ajutor. Voi știți doar să vă vină o idee, să vă apucați de treabă și la final vine toată lumea eventual să culeagă laudele sau să, nu știu, sau să admire sau să se bucure de ceea ce ați făcut voi. Dar voi nu știți să cereți ajutorul, nu știți să primiți ajutorul. Și asta este o problemă destul de mare, pentru că voi puteți să vă prăștiați energia peste tot și pentru toată lumea doar până la un anumit punct. Atenție foarte mare la chestia asta. Energia partenerului vostru sau partenerei, în fine, cu 9 de cupe, este o persoană care se simte bine cu spațiul în care este, dar atenție, acest spațiu fiind cel clădit de voi, cel realizat de voi. Această persoană se bucură de reușitele pe care voi le-ați avut până acum și le vrea în continuare, dar nu se simte o energie în care ar fi dispusă să mai facă un efort. Aveți de-a face cu o energie care este foarte confortabilă, este ok, poate, nu știu, menține anumite lucruri pe care voi le-ați făcut până acum, dar nu se simte ca și cum această persoană va construi cu voi. Deci un pic de atenție în legătură cu acest aspect. Vreau să știu mai departe care e dinamica generală dintre voi. Aici cred că voi, în sinea voastră, sunteți persoane foarte creative. Nu cred că sunteți persoane care, nu știu, să fi devenit atât de fixate pe muncă și pe a face și pe a rezolva dintr-o lipsă sau de ceva de această natură. Cred că pentru voi, mai degrabă, poate să fie o pasiune pentru ceea ce faceți sau pentru a găsi tot felul de soluții pentru tot felul de probleme sau, nu știu, de a fi... nu știu, de a vă lăsa imaginația să rezolve anumite probleme. Cumva, energia voastră este foarte artistică, să zic așa. Voi puteți fi persoane care aveți anumite îndemânări. Puteți să fiți persoane potrivite, foarte pricepute la, nu știu, olărit, tot felul de proiecte de făcut în casă, decorațiuni, nu știu, vă puteți gândi efectiv la orice, da? În general, chestii pe care le faceți cu mâinile voastre și ele, în general, au un scop de a înfrumuseța, de a adăuga un pic de valoare sau de a fi cumva mai estetice lucrurile, nu știu, e ceva în sfera artisticului, dar o să vă zic sincer că nu știu, dar cumva mă duce cu gândul nu doar la a decora, dar și la a construi în egală măsură. Deci, de exemplu, nu știu, vreți să faceți o cușcă pentru un cățel sau pentru o pisică, dar o mai și pictați acolo, că aveți și o pricepere la desen sau ceva de natura asta. Și văd că lucrurile astea vă pot ajuta pe voi, vă pot ajuta pe planul financiar enorm. Problema voastră este că nu prea aveți timp să le puneți în aplicare. Energia voastră este foarte romantică, foarte deschisă, nu doar artistică, deci pentru voi există un potențial imens care poate să aibă succes în 100.000 de feluri. Poate să vă aducă abundență, poate să vă aducă recunoaștere, poate să vă aducă foarte multe lucruri. Problema este că voi sunteți prinși într-o dinamică în care trebuie să munciți și să faceți foarte multe lucruri și aveți nevoie de sprijinul partenerului care nu este acolo și nu vă susține în sensul ăsta. Și voi simțiți că toată energia voastră trebuie să se ducă pe alte părți și nu vă duceți pe sfera asta artistică pe care voi ați avea în inclinație. Deci dacă voi vă căutați sensul vieții, dacă voi vă căutați
direcția în viață sau ce ar trebui voi să faceți, la ce sunteți buni, lucruri de această natură. Încercați tot ce are legătură cu creativitatea în sensul de a construi, de a face cu mâinile voastre ceva. Da? Dar să nu vă așteptați ca această persoană să vă susțină în activitatea voastră. Legătura voastră cu această relație este faptul că voi puteți să depuneți mai multe eforturi decât partenerul vostru, nu doar în această conexiune, dar în stabilitatea acestei conexiuni. Puteți, de exemplu, să lucrați voi 2-3 joburi, puteți să fiți întotdeauna la muncă. În schimb, energia partenerului este o energie destul de toxică pentru că este dată de diavol și, după cum vedeți aici, persoana stă cu sticla în mână, deci aici posibil ca persoana voastră să fie o persoană care are anumite adicții, are anumite vicii, deci de care sunteți conștienți, dar în aceeași măsură vă vedeți și într-o ipostază în care sunteți neajutorați sau neajutorate și trebuie cumva să suportați aceste vicii ale partenerului, dar adevărul este că nu. Și aici poate să fie și vorba că voi încercați să vă ocupați atât de mult timp pentru că este sub o formă sau alta un refugiu, iar în aceeași măsură pentru această persoană este un beneficiu din cauza faptului că are libertatea de a se bucura de acel viciu în timp ce voi vă ocupați de tot ceea ce este necesar. Deci nu este deloc o energie ok, nu este o energie în care ar trebui să continuați cu această conexiune. Desigur, este decizia voastră, nu vă pot spune nu știu, desparte de persoana asta că este destul de toxică. Aici consider că voi deja sunteți conștienți de chestia asta, dar nu știu, se simte ca și cum voi vă simțiți mai neajutorați sau neajutorate decât sunteți și uitați că aveți o inteligență și o creativitate. Efectiv, lucrurile astea două sunt ieșite din comun, să zic așa, și ar trebui să vă folosiți în scopul îmbunătățirii vieții voastre, dar per general și nu doar pe câteva ore pe zi. Asta e problema. Aici ar trebui să lucrați. Deci voi aici ar trebui să schimbați și să faceți anumite, nu știu, schimbări în modul vostru de a lua decizii, în țelurile voastre pe termen lung, în ce aveți voi de gând să faceți cu voi și să acceptați că voi ați fi mult mai bine pe cont propriu, pentru că voi, munca pe care trebuie să o depuneți, deja o depuneți, dar singura problemă la voi este că voi nu vă dați acel răgaz de a vă aduna puterea personală și energia înapoi la voi. Prin a ieși din această conexiune, voi vă veți da acel răgaz. Asta este diferența. Și este doar treaba voastră când aveți de gând să faceți, dar un pic de atenție că vă văd destul de aproape de capătul puterilor și nu este bine să vedeți ce se întâmplă când ajungeți chiar la limită, când simțiți că deja nu se mai poate, când simțiți că totul a luat o raznă și că voi nu aveți pe cine să vă bazați. Voi încă aveți forța asta pe voi, dar nu abuzați și nu irosiți, da? Rămânând în conexiuni care doar vă solicită să fiți întotdeauna în priză și să le faceți pe toate. Este decizia voastră cu cine vreți să rămâneți, dar atenție foarte mare pentru că în contextul ăsta, dacă rezonați cu etalarea, vă faceți rău vouă. Dacă vă este ok să vă faceți rău, asta nu mă privește pe mine, dar dacă vreți să se schimbe lucrurile aici, puteți. Dar trebuie să prindeți voi acel curaj, acea motivație și acea realizare că voi sunteți persoane foarte puternice, dar nu vă puteți lăsa puterea efectiv să se ducă naibii doar de dragul unei persoane, că, nu știu, trebuie să hrăniți vicile unei anumite persoane. Nu, nu. Eu cam atât am avut de spus pentru voi. Sper că vă este utilă această etalare. Vă mulțumesc că mă urmăriți și ne vedem în etalările următoare. Dacă doriți o etalare personală, găsiți toate detaliile în descriere. La revedere!